Coai, cum mă iei cu pistolul, mă, hackere? Ai avut noroc că n-am avut bani de item. Unde? Cine trage? Ah, Stefan. Mersi, mersi. Spray, te-am sprayat. Bă, Stefane, ia și tu M4A1S. Hai că l trage de sus, că e nebun. Hai mă, că nu-ți mai merge hack-ul. Unde-i hack-ul? Dacă au, ia stai. Te-a luat Stefan. Ți-a dat hack cumva. Uai, cum i-ai dat? Cum? Bă, da, stai, cum? N-are cum, bă, cum dracu, cum, bă, nu, nu. Băi, n-ai cum, bă, să ai aim-ul ăla, să... Băi, eu nu pot, uite-te tu. Stai, băi, bă, cum i-ai dat head, mă? Cum ai mai dat tu head asta? Păi sunt hacker. Mă știi? Dar chiar, bă, ăsta, vezi că chiar e hacker. What? Nu știu. A fost random. Te-am văzut acolo, am zis, bă, hai să încerc să dau cap. Și ghice, am dat cap. Bă, dar asta poate să treacă și de rez. Vezi că e hacker. Le baga, bă. What? Nu știu. Ah. Cum ai omorât? Ah. Da. Cum ai omorât așa? Ai hacker. Stai că am și eu AK acum, ia. AK-ul dă mai mult damage AK-ul decât... Iar ai hackeri. Să-mi bag, am crezut că foarte alt. Bă, ăsta are 9 kill-uri în pula mea solo. Da, solo tu, ai 9 kill-uri. Hai mă, Stefane, activează hack-ul, mă. De unde trage? E în față. Dar nu e dintr-o parte. Nu filtrează. De unde dracu, mă, că dar nu era acolo când m-am uitat. Are hacker. Bă, deci nu era acolo când m-am uitat. Ce, mă? Asta, răzbunare. Răzbunare, mă, răzbunare. Numai head-uri îmi dai. Îi dai lui Stefan head. Dar Cum, bă, cum? Bă, blonzi, cum? are hackeri. Văd. Că gen, efectiv, nici nu mă pălește în corp uneori și îmi dă doar un... deci, efectiv, nu mă pălește în cap, dar îmi dă insta. Dar mă enervează. De obicei îmi iau 2 toate în corp. Uite, mi-a luat 3 în corp. 129. Nu, ăsta are scripturi, bă, nici bine nu mă întorc că-l văd că-mi fute una în cap. Bă, deci nu, n-ai cum, bă, deci... Bă, nici n-apuc să mă întorc. Când mă întorc și să trag, bă, nu pot, că mi-au glonț în cap. Coaie, uite-te la el, coaie! Mă...
Mi-arunc mouse-ul pe geam în pula mea. Care? Mai bine. Bă, să știi că merge planul ăsta, mă, Stefan, hai să mai facem asta. Dar vezi că o să vină pe partea altă de data asta. Acum că ai zis să se ducă pe stânga. Ia uite-l. Uite-te cum dă Are head. head. Hacker! Știu, Hacker! știu. Ne-a dat deodată în același timp. Da. Să trampuiuță. Cine s-o... He fucked up. He fucked up. Ia vezi că vine pe jos, nebunul. Uite-te cum dă head, bă, nici bine nu-i se spăcoat. Deci eu îi pălesc hituri, dar nu și le primește. Da, uite, 100... Uite, 100 HP. 100 HP are. Tot hackeri. Bă, deci cum îmi dăm ăsta head cu un hit și eu trag o grămadă de hituri și bă, 1 HP nu i-am dat jos. Bă, să-mi explice mie și mie cineva jocul ăsta, de ce e tâmpit? De unde... Da, sigur, sniper. Fix și eu te-ai găsit, da, da. Nu vezi că nu pot să joc cu sniperul. Bă, tu dacă e doar să te fâțâi, pune-mi pariu că tu doar dacă te fâțâi nu te nimerezi? Stai că mi s-a băguit, stai mă că îmi trepidează ecranul. Pe bune, nu știi cum îmi făcea ecranul. Stefane, bagă-te. Stefane? E free kill ăla, să nu bag acolo. Dar stai tu, stai tu, stai cu AWP-ul nou scop. Nu cred! SSG, păi da. Asta e arma mea adevărată. Nu! Hai că am avut și haste să moară mama. Unde trage? Unde? Stânga. Stai mă că mă pute! 7 HP. Am văzut, dar m-am panicat. Eu zic panic mod direct. Are hackuri. Cum i-am dat doar un hit? 1 HP. 4. Tot aia. Vezi că vine prin stânga. Vezi că vine prin stânga. Nu! De ce mi-ai dat jumpscare? Mai, mi-ai dat jumpscare efectiv. Nu mai vreau. Adică, 1000 € de fasole direct.
Asta, dă-i. Măcar să mai moară, mă, să mai moară odată după ce a murit. Acum, Hacker! revin Mi-a imediat. dat head, bă, mi-a dat head, e hacker. Bă, mi-a venit o idee, mi-a venit o idee de-aia murdară în cap. Stefane, du-te și fă engage. Du-te, mă, Stefane! Iar e ăsta afeca. Și am zis lui Stefan să facă engage. Am revenit. Cum, mă, engage înseamnă să te duci să faci primul startul la battle. Ce? Du-te, Stefane, du-te. Ia vezi că trage de pe sus, că e nebun omul. Vezi că am dat un 34. Mamă, ce aim de căcat are arma asta, să-mi bag până. Dreapta. Vezi că e în dreapta ta. IQ, bă, IQ! Cu negevul, mă, cu negevul, mă. Ieși, hai să te văd, ieși de acolo. Stânga, mă. Nu! Uite, mă bătă cu pampul. Nu pampul, șoare. Băi, de unde, bă, de ce dai snipe cu shotgun-ul? Băi, eu ți-am zis că ăsta are cheat-uri, ia stai să ne luăm și noi shotgun-ul ăla. Să probăm, bă, să vedem, are cheat-uri shotgun-ul sau nu? Logic. Nu! Cu plăcere. Mor. Bă, dar mi-a dat flashbang, mă, să-mi bag pula, bă, ce urât ești, mă. Ce ochi de bă. Da, mă, nu trebuia, nu? Cheat-uri, uite, are cheat-uri. Da, de anime. De Nico. Bă, ai auzit, Stefane, dacă ești obișnuit? Vezi că i-am dat 26. E 7. Răzbunare. Ți-am dat... Bă, da, ți-am dat flashbang măcar. I-am dat 53. Cred că da, cred că ai dat 2 clanțe în mine. A, se pune repede pe crouch dânsul, că de ce nu? Are hack-uri. Data viitoare să-mi bag pula de nu-i trag doar la picioare. Nici nu mai mă uit. Alea sunt kill-uri de hacker, gen. Aoleu. Mag versus AK, cine câștigă? AK-ul, bineînțeles. Și asta e că văd cum trage. Bă, ai cheat-uri, ai 0 recul, ți-ai dezactivat recul-ul, bă, hackere. Bă, i-ai dat un glonț, un hit, 1, atât ți-ai dat. Las că iar mi-a făcut o cam. Vezi că i-am
dat tot 1 de damage. Dar nu i-am dat nimic. I-am dat, bă, fix pe deasupra la cap, bă, fix pe deasupra la cap. Păi, eu ți-am zis că are efecturi. Ai văzut, Stefane, fix deasupra la cap i-am dat. Ia mă, ia fă banii, hop, ia te provoc. Dar nu mai da placement! Banii. Ia mă pe el. Dar nici banii, hop, nici nu te-am văzut. Bă, dar tu cum naiba faci banii, hop? Că mie nu-mi iese. Nimănui nu iese, dar era hacker. Da, hacker. Băi, asta, stai, mă duc un pic spre Tate, că cum mă duc spre Tate? Poți să nu știu eu cum? Păi ți-ai zis că apăs? Pe M? Ah, ok. Că vreau să văd cum folosește el ținta. Cum folosești tu ținta împotriva lui Stefania. Am văzut când bag pula în el. Este untargetable, să zic asta. Păi, da, head! Și-ai rotat o grămadă de glanțe. Azi 4. Păi da, mă uit la spectiv, mă uit la tine să văd cum naiba, care-i skill-ul, mă, care e abilitatea aia care white-ul. Hack-ul. Heck. Iar e la head. Coai, câte FPS-uri ai? Ce latență ai? Ping cât? Nu te cred, eu am o ping 80. Cred că de-aia mă baci, că eu am ping mare. Păi pune-l acum. Aoleu, serios? Stai, tu ai zis că trebuie să ieși din joc când aveai negru în față? Ah. Ia, bă, te provoc să-l omor cu cuțitul. Hai. Bă, dar Să bag pula, omul meu chiar o face. e un iepure. Da, chiar. Zero. Avem 3. Ia. Și după revin și eu. Are hack-uri. Văd! Cu ce n-ai te-a omorât? Au, cu Deagle-ul. Deagle. Bă, dar n-a tras și cu shotgun în tine? Bine, în tine. Că nu ți-ai luat damage. Da, iar trage. Așa Bă, da, cred că le are cu Deagle. Nu dă cu nimic altceva decât cu Deagle-ul, mă jur. Ia stai că-mi setez și eu ținta aia altfel. Că mi-a venit în cap o idee, mă fac un pic mai mică. Nu. Nu, din păcate rămâsători.